Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou videoclip de car parking. O să dau acest cont la 5 abonați pentru nobie asta. Uitați ce mașini are, dacă vă place, lăsați un like și un subscribe. Da, e pentru nobie, așa. O să dau la suma de 5 abonați. Nu e așa cine știe ce contul, de e bun, așa, un pic. Uitați. Dacă o să strângem 5 abonați, mai dau un cont mai șmecher decât ăsta. O să vă dau contul meu personal. Pe o să mai urmeze conturi. Uitați. Mașina are pe cont. Are și bani. Am luat acest cont de la un prieten care s-a apucat și el de car parking și mi-a dat mie contul. Și eu îl dau vouă. Sunt mașini ce... Așa sunt mașinile. Gata, băieți, ăsta a fost contul. Dacă suntem 5 abonați, o să-l dau. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!